Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal cu bicicleta noastră. O să o schimbăm și pe ea, că este un pic cam veche, un pic, 2 ani are, cred că. Și da, aici o să începem noi fiecare episod, cred că aici aș vrea eu să fie baza mea, unde să fie bicicleta, nu o să o las aici niciodată. Dar în caz de orice să fiu aici. Așa, bun, și dacă auziți pe cineva acolo să repară la casa aia, care se renovează. Și da, o să postez pe acest canal o grămadă de episoade cu bicicleta. Și cum o să urcăm peste tot, o să mergem pe câmp, toate cele. Și da, sper să vă placă contentul meu cu bicicleta și să nu uitați să dați și voi un like și un subscribe la acest canal, să facem cât mai repede 100 de abonați, cam așa, să pot poate să fac live cum mă plimb cu bicicleta, să vedem ce putem să facem. Și da, o să ne revedem episodul următor, când o să ne plimbăm cu bicicleta și o să sărim de pe rampe, să vedem pe unde sărim. Și da, sper să vă placă ce o să fac eu și cam aia e. Vă pup și vă respect, pa!